toții am auzit cel puțin o dată în viață despre mulcirea solului, termen care nu înseamnă nimic altceva decât acoperirea în totalitate a suprafeței solului din jurul unei plante cu un strat de resturi vegetale, uneori chiar și folie pentru mulcire. Poate fi aplicat în toate culturile, indiferent că vorbim de grădina de legume, indiferent că vorbim despre arbuști, indiferent că vorbim despre pomi fructiferi. Aplicată corect, această tehnică are o mulțime de beneficii. Pomul dumneavoastră sau plantele dumneavoastră vor beneficia de o cantitate de umiditate mai mare decât în cazul în care nu ar exista mulcirea, datorită acestei bariere create de către stratul de mulci la suprafața solului. Totodată, mulciul, intrat în descompunere, poate contribui la îmbogățirea solului cu nutrienți foarte valoroși. Unul dintre ei, cum ar fi azotul, fapt pentru care planta dumneavoastră se va dezvolta mult mai bine. Totodată, stratul de mulci va împiedica dezvoltarea altor specii care vă poate priva planta dumneavoastră de substanțele nutritive din sol și de umiditate. Aplicată corect, mulcirea este o tehnică ce aduce beneficii enorme culturilor dumneavoastră, dar aplicată incorect, în zone nepropice, mulcirea nu va face decât să vă distrugă culturile și vă va face mai mult rău decât bine. Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Așa cum ați văzut și în partea introductivă a videoclipului, astăzi vom vorbi despre mulcirea culturilor de grădină. O tehnică ce a luat din ce în ce mai mult amploare, cel puțin pe teritoriul țării noastre, dar și pe întreg mapamond. Și simt că este momentul propice să discutăm despre această tehnică, deoarece ea este puțin greșit interpretată, dacă aș putea spune așa. Așa cum ați văzut și în partea introductivă, mulcirea are o grămadă de beneficii, dar aplicată incorect și neavând informațiile necesare despre ea, vă poate face mai mult rău culturii decât bine. Și totodată am văzut și în mediul online foarte mulți oameni, ca mine de exemplu, care prezintă și promovează această tehnică într-un stil agresiv. Nu contest pentru ce, nici nu mă interesează, dar totuși eu în materialul de azi doresc să vă dau câteva argumente pro și contra, urmând ca dumneavoastră să vă documentați în plus sau să trageți concluziile, să vedeți ce este bine și ce este rău, astfel încât, dacă puneți în aplicare această tehnică, măcar să o puneți în aplicare corect și într-o zonă propice. Argumentele pro mulcire ar fi: prin mulcire, umiditatea este reținută într-adevăr în sol. Prin mulcire există posibilitatea ca foarte multe cervicee, râme, viermișori și alte chestii să vină, să găsească protecție și să afâneze solul, care fac numai bine. Prin mulcire există posibilitatea ca prin descompunerea mulciului acesta să contribuie cu substanțe nutritive la tulpina plantei, ceea ce va face o dezvoltare mult mai bună a acestea. Aș putea spune, și adevărat afirm acest lucru, că mulcirea este o parte de precompostare, adică este un precompost. Și multe alte beneficii, cum ar fi protejarea suprafeței terenului de acțiunile razelor UV, și ar mai fi vreo câteva, dar nu știu cât de importante sunt, sau cel puțin acum în acest moment nu-mi vin în minte. În schimb, vreau să aducem și argumente contra și ar trebui să discutăm puțin. Tehnica mulcirii este pierdută, etimologia și originile acestei tehnici sunt oarecum pierdute în negura timpului. Dar scrieri și documentări despre această tehnică apar foarte mult în zonele aride și în zonele mediteraneene, acolo unde căldura este foarte mare, iar solul este foarte deshidratat. Ei bine, cel puțin în țara noastră, clima nu este una mediteraneană, este una temperat continentală, uneori cu influență. Avem în partea Gorjului și în partea Mehedințului ceva influențe submediteraneene, iar în partea Bucovinei avem climă baltică, ceea ce înseamnă că este mai răcoroasă și mai umedă. Drept dovadă și habitatele de acolo pe care le întâlnim. Și acum să trecem la argument. Ei bine, toate scrierile de specialitate, toți cercetătorii și toți care dezbat această tehnică spun că mulcirea solului este strict contraindicată în zonele umbroase, răcoroase, umede, dar mai ales în grădinile în care aveți
melci fără cochilie, limax, de exemplu, alte tipuri de melci, rozătoare și alți dăunători. Acum, dacă stăm bine să ne gândim, țara noastră le cam întrunește pe toate, în mare parte. Și trag acest semnal de alarmă pentru că văd în mediul online că foarte mulți încurajează mulcirea cu iarbă proaspătă. Am cosit acum și nu mai iau o mână de iarbă. În momentul în care dumneavoastră aplicați iarbă proaspătă la nivelul tulpinii legumelor, că acolo e cel mai periculos, la pom este altceva, în acel moment acea iarbă poate intra în fermentare. Prin fermentare acționează drojdile care vă poate ataca tulpina plantelor și vă poate usca, se pot îngălbeni, pot suferi. Prin fermentare se degajă căldură care poate sufoca rădăcinile plantei. Totodată, aceste plante, fiind verzi și fiind suculente, pot atrage sub ele o grămadă de gângăni. Am întâlnit cazuri în care oamenii spuneau că nu găsesc soluția la ce se întâmplă cu plantele lor și într-un târziu le-am spus, băi, dar ce ați făcut în plus? Și spune, am făcut mulcire. Ea merge și uitați-vă sub acel strat de mulci. Și asta vă provoc și pe dumneavoastră să mergeți și să vă uitați sub stratul de mulci pe care l-ați făcut, să vedeți ce găsiți dumneavoastră acolo. Ce vietăți, dacă sunt dăunătoare sau nu pentru culturile dumneavoastră. Deci, eu nu spun că sunt pro sau contra. Eu am încercat să vă aduc mai multe argumente ca să nu fiu contestat, pentru că am mai făcut un material în care am adus vorba și am fost contestat, dar v-am adus și contraargumentele. Căutați scrierile de specialitate și vedeți unde este strict interzisă mulcirea. Mai ales că mulcirea este strict interzisă cu materiale suculente, cu materiale verzi. Deci mulcirea se face cu chipsuri de lemn, cu paie sau cu materie vegetală uscată. Nu se face niciodată cu materie vegetală crudă. Se face numai la un anumit tip de culturi și prin chestia asta prin care puteți face mulcirea, totodată din cauza umidității datorate climei noastre, puteți aduce fungi în grădină, care fungii sunt cei mai mari dăunători pentru plantele dumneavoastră. Nu mai prelungesc subiectul. V-am prezentat argumente pro și contra. Dumneavoastră documentați-vă, căutați scrieri de specialitate și aștept în comentarii părerea dumneavoastră. Cel puțin eu acum sunt reținut dacă mulcirea este bună sau nu este bună. Din punctul meu de vedere, în zonele în care a fost dezvoltată aride, cum este Oltenia, sau cum este pe tot Mapamond unde culturile suferă de deshidratare, mulcirea este un procedeu bun, făcut în termenii științifici și exact așa cum trebuie. În schimb, în zonele umbroase, umede, cu melci, în zonele cu un climat temperat continental, nu sunt de acord cu mulcirea pentru că poate face mai mult rău. Acum dumneavoastră documentați-vă și trageți concluziile. Eu m-am făcut datoria să vă ridic un semn de întrebare. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!